cred că există o lampă magică. Am treabă, sunt o locomotivă cu adevărat utilă, nu chiar proastă. Panta trebuie să funcționeze până dimineață, așa că nu-mi voi pierde timpul căutând o lampă magică proastă. Lampa magică știu că nu este adevărată, e doar o poveste veche și destul de proastă. Ce se întâmplă? Lampa magică știu că nu e adevărată, e doar o poveste veche și destul de proastă. Vântul, sunetul scârțâit și lumina pâlpâitoare ar putea fi lampa lui Proteus. Am știut asta tot timpul. Mi-aș dori să pot găsi Panta și mi-aș dori să fiu în siguranță acasă cu celelalte locomotive și mi-aș dori. Aș putea să găsesc lampa magică a lui Proteus. Harold! Sunt pierdut. Voi întârzia foarte mult să livrez troliurile și firele la pantă. Poate nu trebuie să vezi lampa magică pentru ca dorințele tale să devină realitate. Poate este suficient doar să crezi în ea.